Venit la un episod de Among Us pe prima dată pe m-am instalat. Eu mai m-am jucat, m-am uitat la YouTube, am jucat și chestii. Nu știu ce, dar am zis acum să vă prezint și mai bine să fii negru și dacă ești băiat, ia ce. Eu mai doresc să fiu impostor, doar să mai dorește. Ok, așa că nu sunt impostor, mă descurc. Înseamnă că avem și la fund bun. Dar pe aici a dat... Eu n-am făcut textul. Nu știu dacă vedeți. Uite aici, uitați-vă aici. Vedeți? Nici n-am făcut textul, nici nu s-a încărcat bar. Deja... Ia. Oh, what? Nu știu ce să zic. Dau skip vote. Vreau să dau skip. Dau skip vote, nu înțeleg. Că n-am văzut nimic. Ce poate să fie suspect. Dar știu că asta e. Nimeni nu e suspect. Dau skip vote. Ia. Green and orange. Orange? Orange? No. Nu prea cred că de orange. No. E clar toată asta e alb. Pe puțin așa mi se întâmplă mie. Dacă votez că ceva, el votează așa și... Ia cine? Nimeni. E o mască care nu e desfăcută, mă credeți? Oh, eu mor! Oh, eu mor! Ce-i de aici? Trec foarte exact. Nu poate să vină și cu onoare. Asta e. Hashtag sau oricine poate să vină și cu onoare. Tax. Pleacă. E niște fire. Ok. Merg pe ea. Nu sunt fire. Text complet. Ia de pe... Ok. Data asta să-l votez pe Orange. Orange. Nu e Orange. Că a murit. Știe cineva cine Hogwarts? Black and... Black? Dar de ce tot alb zice că e toată lumea? Black zice că odată a zis că e Orange și de fapt nu era. Odată a zis că e Black și Black a murit acum. Vă spun că ăsta e. Știu, vă spun că Alex îl cheamă pe ăla. Hai că avem un român pe aici. Avem un român. Avem un român. Ceva românul ăla. Eu nu prea cred că românii de obicei nu prea vorbesc. Skip. Nu votez pe parcă. Na. El zice că nu știu ce, că era pe ăla portocalii. Dar de fapt nu era. Hai, eu zic că e alb. Eu zic că e alb. Bă, nu moare pe toți. Nu moară pe toți alb. Îți spun că eu nu merg cu alb. Uite, să văd ce face. Dacă pot să dau reactor, trebuie să zic că... S-a făcut din baia aia de sus și a făcut textul. Adică e de-al nostru. E perfect. E un pic creepy. Unii oameni, așa zic. Mie nu mi se pare cam deloc creepy. Doar un pic, poate, Alex. Mi-e frică de Alex ăsta.
Asta e cea mai nervoasă chestie. Când vrei să faci textul ăsta, când vrei să faci textul ăsta, deci mereu când vrei să faci textul ăsta, care am făcut eu acum, mereu mi se întâmplă să mor. Deci mereu. Habar n-am eu astea. Păi nu mai? Ok, deci nu era white. Cred că pe white are fost, adică te văzui. Tulus, nu, off. Ce jur, mă? Tu ești. Bă, dacă în jurul meu că toată lumea te votează, bă. Eu votez pe special și pe aia care nu. Ăla este. Crezi că ăla poate e doar că am văzut că was not the imposter. Pentru că în jur numai că toată lumea te votează chiar. Am o presimțire. Ăla galben. Merg cu cui după ăla galben. Ăla galben. Scuze că n-am putut să filmez, dar mai puteam și v-am lăsat.